Bine ați venit la PC Config. Tutorialul de astăzi o să fie mai scurt și pe cât se poate la obiect. O să vedem cum se bagă și cum se scoate un program din Startup. Startup înseamnă că va porni odată cu Windows-ul și automat că ne va consuma resurse și Windows-ul va porni mai greu. Pentru început să vă arăt cum se bagă un program în Startup. Cea mai simplă metodă este mergem în Run, pe All Programs și căutăm aici Startup și deschidem folderul. O să-i dau Open, să se deschidă mare și după cum vedeți este gol. Dacă eu o să bag un program, orice program, pictograma unui program în folderul acesta, acel program automat va porni odată cu Windows. De exemplu, să iau Mozilla Firefox. Pur și simplu drag and drop, o iau și o arunc în acest folder. Și acum ea va porni automat în Startup. Cum scoatem un program din Startup? De băgat este simplu. Eu vă sfătuiesc ca în Startup să aveți doar antivirusul, pentru că el trebuie obligatoriu să fie, un firewall, în caz că aveți un firewall, și în caz că aveți serverul, un server de internet, Apache, MySQL, orice. Ca să scoatem un program din Startup, tot așa putem să-l ștergem pur și simplu. Sau, dacă nu este aici, deși nu este niciun program aici decât Mozilla Firefox, o să vedeți că în Startup rulează mai multe programe. Mergem nou pe Start și scriem Run. În Windows XP o să aveți pe dreapta comanda Run. Mergem pe primul și scriem aici msconfig, cum se aude, msconfig. Dăm OK. Așteptăm puțin și ne s-a deschis această fereastră. Mergem aici sus la Startup. Și după cum vedeți, sunt mai multe programe în Startup. Este și Firefox, pe care l-am pus noi, dar este și Avast, antivirusul, este un registru și este un Windows. Ca să scoatem un program din Startup, când instalați un program, de exemplu OpenOffice, când este instalat, el va porni un Quick Start în Startup. Așa arată Quick Start-ul, va apărea aici jos și nu văd niciun rost pe Quick Start. Și îl debifez de aici. Eu o să debifez Firefox-ul. Dau OK și mi-apare mesajul că a fost scos din Startup și pot bifa să nu mai arate acest mesaj. Pot să restartez calculatorul sau să ies fără să restartez. O altă problemă este când aveți în Quick Launch prea multe programe. Eu vă sfătuiesc ca în Quick Launch să nu aveți niciun program. Eu am aceste 3 pentru că astea sunt din Windows, de la Windows 7. La Windows XP nu o să aveți decât Show Desktop și acela trebuie lăsat acolo. La Vista la fel. Și eu vă sfătuiesc să le ștergeți pe toate din Startup, să lăsați doar Show Desktop, în caz că există. Cam atât cu acest tutorial. După cum v-am spus, a fost foarte scurt. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă aștept și la tutorialele care vor urma. La revedere!